Bună și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vă voi face predicții cu cărțile de tarot. Am un pachet nou de cărți, da? Așadar și energiile sunt curate. Și voi face predicțiile în trei variante pentru a afla cum va fi acest weekend. Dacă va fi un weekend reușit, atât pentru dragoste, cât și pentru sănătate, pentru muncă, da? Deci pentru toate planurile vieții. Așadar, alegeți-vă una dintre cele trei variante. Puneți-vă întrebarea dacă veți avea un weekend reușit. Dacă aveți o întrebare specifică la care doriți un răspuns în mod special, gândiți-vă la acea întrebare. Și vedem ce răspuns vor da cărțile de tarot. Da? Pentru început voi face etalarea pentru persoanele care și-au ales varianta pietrei MOV. Da? Vedem dacă veți avea un weekend reușit. Sunt cărțile foarte mari și este puțin mai dificil de a amesteca. Eu le-am ales mai mari pentru faptul că am probleme cu vederea și pentru mine sunt mai comune să le văd mai bine. Deci să vedem cum va fi acest weekend, dacă va fi un weekend reușit. Aveți noroc. Rata norocului, dar și trebuie în același timp să știți și cum să conduceți o situație sau e posibil ca să nu mai plecați la un drum, să renunțați să plecați la un drum. Să vedem. V-a ieșit trei cărți, o să spun că nu prea este favorabil acest weekend, pentru că v-au ieșit două negative și una pozitivă, dar cea pozitivă v-a ieșit o carte, să treceți pentru o transformare, da? Deci v-a ieșit aici, ce este ca să vă fie favorabil acest weekend, a ieșit această moarte. Moartea care îmi vorbește despre faptul că vorbește despre o mutare, poate, de o schimbare, de ceva care trebuie să se reînnoiască, trebuie să vă reînnoiți cumva, trebuie să încercați poate un nou alt drum, ceva care să vă regăsiți pe voi înși vă, da? Să vă găsiți locul vostru. Se termină o fază, poate, pentru ca să faceți loc în viața voastră la altceva. Este numărul 13 și poate să vă aducă și ghinion acest număr, deci este un, dar este, oricum ar fi, acest weekend va fi un weekend de transformare. Va trebui probabil să abandonați trecutul pentru ca să puteți să aveți un viitor mai bogat, mai plin de promisiuni. Altfel, e foarte posibil să riscați să nu faceți nimic, să stați pe loc. Poate că vă simțiți nepregătiți în fața unor schimbări. În dragoste, practic, pentru cei care sunt într-o relație, este momentul de schimbare. Trebuie să vă faceți mai multă claritate. Sau poate că pentru unii se ajunge chiar și la ruptură. Da? Sau pentru cei care sunt despărțiți, poate să fie o perioadă foarte proastă, să vă zic așa, adică nu vă place singurătate, nu vă place această singurătate, această despărțire. Din punct de vedere al serviciului, este foarte posibil să vă schimbați locul sau poziția în ierarhie sau să vă și transferați. Sau este foarte posibil să aveți de-a face cu lumea ocultă sau legate de psihologie, poate. Da? Din punct de vedere financiar, este foarte posibil ca să primiți niște moșteniri, să primiți, poate să moară chiar cineva, da? Deci e foarte posibil ca în acest weekend cineva să moară și să primiți o moștenire.
Din punct de vedere al sănătății este bună ca sănătate, posibil ca să vă reprindeți după o perioadă în care a stat mai rău, sau este foarte posibil ca să aveți probleme legate de sexualitate. Da? Ca și sfat, această carte vine și spune ca să vă schimbați pe voi înși vă pentru ca să trăiți mai bine cu lumea care vă înconjoară. Deci trebuie să vă schimbați voi pe voi într-un fel, da? Să schimbați ceva la voi ca să puteți să aveți mai multă reușită. A doua carte care vine și spune că este împotriva, să zicem așa, de a avea un weekend reușit, este această carte Soarele, care vorbește ieșind în poziție răsturnată, spune că treceți pentru o criză în acest weekend. Poate să fie o criză existențială, pentru că mi-a ieșit și această carte moartea, da? Deci nu, o criză sau o incapacitate în care să vă luați viața în mână, sub control. Generozitatea poate deveni egoism la voi și iar bucuria, să vă lipsească bucuria, să fiți întâmpinați cu, cum să zic, să fiți cu ostilitate, nu știu, să există egoism în jurul vostru, există ostilitate, există o răceală, poate, și poate și datorată vouă, să zic așa, da? Trebuie să fiți mai atenți la invidie și la falsități și la gelozii, pentru că e posibil ca ambientul în jurul vostru să vă fie foarte ostil. În dragoste nu vi se împărtășesc sentimentele, e posibil să fiți chiar și trădați cei care sunteți într-o relație. Căsătoria voastră să se afle în dificultate, am zis de aici că va ieși moartea, deci foarte, foarte posibil să ajungă la despărțire. Aveți probleme cu sexul opus, da? Lumea ca și cum vrea să vă închidă într-un fel sau altul, da? Deci vă izolează. De fapt, că aveți grijă pentru că sunteți întâmpinați cu ostilitate în acest weekend. Din punct de vedere al serviciului, e posibil să aveți și blocaje pentru muncă, să se încerce cumva să vă facă rău, puteți avea și chiar și să vi se niște proiecte să nu meargă așa cum vă doriți voi. Din punct de vedere financiar, e posibil să vă lipsească banii, să nu aveți câștiguri sau să faceți cheltuieli inutile, să aveți datorii de plătit, da? Este posibil și acest lucru. Sănătatea. Poate să fie vorba și de probleme de sănătate, niște dezechilibre, poate chiar aveți o cădere psihică, poate, sau probleme cu inima. Sau atenție la accidente, da? Pentru că vă pot cauza arsuri sau să nu vă opăriți, să nu vă ardeți, da? Cartea vă sfătuiește să aveți credință, pentru că după orice furtună se va întoarce și soarele pe strada voastră. Iar aici mi-a apărut împărăteasa. Deci tot răsturnată, din păcate, vedeți această împărăteasă. Vorbește despre o femeie egoistă, o femeie care poate nu are suficientă sinceritate. Sau e vorba despre, deci poate să aveți de-a face în acest weekend cu o femeie care e nesinceră, care este mai înceată mental, ca să spunem așa, sau cum să spun, își folosește puterea în mod greșit. Da? Este o femeie rea, puteți să aveți de-a face cu o femeie rea, care crudă, care caută să vă facă rău, sau poate să aveți de-a face chiar cu o prostituată, cu o femeie care, deci, e o femeie poate chiar prostituată care își folosește corpul pentru a câștiga bani. Și așa cum bărbații folosesc și retenia pentru a face rău altora, da? Deci este foarte posibil. Sau este o femeie care e prostituată și încearcă cumva să vă facă rău pentru că este pusă poate de alții, vrea să
aveți grijă voi care sunteți fete, femei în general, să nu aveți de-a face cu, cu vreo cineva care vrea să vă folosească pentru a vă... Pentru că aici mi-apare o situație în care posibil să fie vorba despre o prostituată care încearcă să vă facă rău în maniera în care... alți bărbați să profite și ei la rândul lor de voi, așa cum și ea a fost la rând folosită de alții. Da? Deci încercați acest să fiți puțin atente voi în ce anturaj aveți, pentru că aici este vorba despre o femeie crudă, o femeie care își folosește mai puțin mintea, în sensul bun al cuvântului, și își folosește mai mult corpul pentru a câștiga bunuri materiale. Iar în dragoste pentru voi, aici îmi spune că lipsă de comunicare, în viața de pentru cine are relație, trădării, deci va ieși din stare aici, o incapacitate poate de a vă înțelege cu copiii. Sau poate sunteți voi percepută ca o femeie, ca o prostituată. Poate să fie și acest lucru. Să fie o situație din cauza unor bărbați care s-au folosit cu viclenie de anumite, poate au creat o anumită percepție asupra voastră din invidie, din răutate, pentru că va ieși deja aici, pentru că voi aveți lumea care încearcă să vă izoleze, da? Deci este o situație foarte urâtă la voi. Pentru că aici mi-apare și o situație în care aveți poate probleme și de înțelegere cu conflicte cu copiii din cauza cu fiii voștri, da? În această problemă. Cu munca, este o perioadă pentru cele care au copii mai mari, vă refer, da? Sau care aveți copii mai mici, poate nu vă reușiți voi să-i gestionați cum trebuie. Poate să fie și o situație de genul ăsta sau o situație în care mai poate să mai fie, eu vă spun toate situațiile în care vă puteți afla, pentru că nu prezic unei singure persoane, da? Care are o singură situație, ci prezicerea fiind generală, aici pot să se regăsească mai multe persoane în același timp, dar în situații diferite. Așadar, pentru muncă este o perioadă destul de puțin creativă, deci nu prea aveți beneficii, nu prea reușiți inspirație, da? Posibil să nu aveți o colegă care să fie prea sinceră cu voi, riscați chiar să fiți să zicem așa, să nu reușiți să depășiți un examen, dacă aveți examene, sau să pierdeți un examen, să nu luați nota de trecere, sau să fie amânat un examen, spre exemplu. Cu banii, aici îmi spune că e posibil să fie cheltuieli în plus față de ce ați avut voi de cheltuit, sau puteți avea și pierderi materiale, aveți grijă. Aveți grijă cu investițiile, pentru că este foarte posibil să vă fi investit banii în colaborări cu persoane care nu au fost prea sincere, deci aveți grijă cu ce persoane aveți de-a face pentru ca să nu vă fure banii. Deci în acest weekend voi trebuie să fiți foarte atenți, pentru că v-am zis, lumea vă este ostilă, e geloasă, invidioasă, încearcă să vă să profite de voi, să câștige de pe urma voastră, fie prin să vă fure, fie să vă vândă ca persoană. V-am spus aici că există situația și de genul în care cineva printr-o prostituată, printr-o femeie care se prostituează, poate chiar voi nu știți acest lucru, dar ea poate este pusă ca să vă atragă într-o situație din care alții să profite. Deci aveți grijă cu cine vă asociați în acest weekend, cu ce persoană, prietene aveți în preajma voastră. Sau ce persoane vorbește despre voi, că poate nu vrea să nu că vă face, dar pur și simplu prin faptul că este prezentă în preajma voastră, lumea vă poate cataloga în aceeași, băga în aceeași oală, ca să spunem așa, da? Pentru că nu mi-apare aici o situație în care nu sunteți favorizați în acest weekend, nici de ambientul în care stați, nici de persoanele cu care aveți de-a face, da? Deci încercați cumva să treceți pentru o transformare, deci treceți pentru o, trebuie să vă găsiți identitatea, locul, eventual va trebui să faceți niște schimbări, poate niște mutări, poate chiar va trebui să vă transferați, să plecați, da? Cam asta e pentru cei care și-au ales varianta pietrei nou. Haideți să vedem și pentru cei care și-au ales varianta pietrei albe. Să vedem ce prevede tarotul pentru aceste persoane. Cum va fi acest weekend, dacă vor avea un weekend reușit. Da? Deci concentrați-vă pe o întrebare și să vedem ce răspuns va da tarotul.
aici voi aveți, v-a ieșit situația negativă, că v-a ieșit spânzuratul și luna, deși voi veți avea un weekend destul de dificil, mai ales că este și luna plină și sunt situații de regrete, situații în care ați intrat din propria greșeală și aveți niște lecții de învățat. Deci să vedem ce este pentru a avea un weekend reușit, ce este împotrivă. Da? Și să vedem care este răspunsul, dacă va fi sau nu pozitiv. Pentru aveți noroc. Deci este pentru? Ca să aveți un weekend reușit, pentru că v-a ieșit aici roata norocului, ceea ce vorbește de noroc. Și mi-au ieșit toate cărțile pozitive. Deci voi, da, totuși veți avea un weekend reușit. Chiar dacă aveți și voi aici diavolul, care își, dar el este împotrivă, deci el s-ar opune ca să aveți un weekend reușit, dar în schimb aveți un element favorabil, aveți roata norocului, ceea ce îmi spune că voi sunteți, aveți noroc. Da? Deci este, lucrurile sunt în schimbare, se învârte roata, ca să-i spunem așa. Deci vorbește despre evenimente neașteptate și fericite, niște surprize, niște noutăți pozitive pe care le veți avea în acest weekend. Veți găsi o soluție chiar într-un moment mai dificil, spre exemplu. Trebuie să aveți capacitatea să rămâneți activ și voi prezent, să fiți prezent, să fiți în joc, ca să spunem așa. Pentru dragoste e foarte posibil să aveți o întâlnire foarte importantă. Este momentul în care să vă stabilizați sau să legalizați o relație cu o persoană cu care sunteți. Posibil pentru unele dintre voi să dați și naștere unui copil, să nașteți. Dar și poate să fie și acest lucru. Sau să rămâneți însărcinate. Da? Deci, roata norocului vorbește de multe de schimbări, de noutăți, de lucruri bune, pozitive. Cu munca veți sta bine, după foarte multe eforturi, practic, încep să apară și rezultatele, să aveți succes, să fiți avansați în carieră, să primiți poate niște promoții sau să câștigați ceva în plus, afacerile voastre să meargă mai bine. Da? Puteți câștiga chiar și la jocul de noroc, deci încercați să jucați și la loto, pentru că în această săptămână, acest weekend, practic, sunteți sub semnul norocului, roții norocului. Puteți, investițiile pe care le-ați făcut pot să dea și roade. Aveți mult capacitate de intuiție și pentru comerț, pentru situații comerciale. Deci vă puteți folosi, practic, în acest weekend-ul intuiția, dacă vreți să cumpărați, să vindeți ceva, pentru că aveți mai multă intuiție. Cu sănătatea, aveți o energie foarte bună, sunteți, parcă vă reprindeți, vă simțiți mai bine în acest weekend, ați depășit momentele dificile dacă ați avea probleme de sănătate. Da? Deci este un weekend reușit. Este practic pentru ca să aveți weekend reușit, este practic această carte, roata norocului. Da? Deci aveți noroc în acest weekend. Ce este împotrivă ca să aveți un weekend reușit este diavolul, practic. Da? Deci că aici îmi vorbește despre despre energie, care energie poate să o energie, magnetism, de ceea ce sunt energiile care sunt în jurul vostru. Deci poate să fiți atrași, să există o energie negativă care să încerce cumva să nu aveți un weekend reușit, dar nu vă poate devia pentru faptul că aveți roata norocului și aici ca răspuns aveți papa, credința, preotul, marele preot, da? Deci diavolul este împotrivă, dar nu reușește, pentru că în dragoste este posibil să aveți întâlnire dragoste nouă, întâlnire nouă, o întâlnire mai excitantă, ca să zic așa, niște raporturi mai pasionale sau chiar o aventură extraconjugală. Există această energie de a trăda într-un fel, da? Pentru că diavolul reprezintă ispita. Da, deci e ispita, ca să zicem așa. Dar aveți și cu munca mai multă capacitate să vă ajungeți obiectivele fixate, să aveți și un succes personal în ambitul laborativ.
Și cu investițiile veți reuși să ajungeți la sfârșit. Veți avea bunăstare economică, da, în acest weekend. Deci nu aveți suficienți bani, chiar mai mult decât v-ați așteptat ca să vă împliniți anumite plăceri, da? Pentru că diavolul vorbește și despre acest lucru. Cu sănătatea stați bine, am spus, aveți și o energie sexuală, poate la nivel maxim, pentru că de aceea vine această, poate această întâlnire care o aveți voi în weekend are legătură. Și sfatul acestei cărți este practic să folosiți, să vă folosiți puterea asupra altora într-un mod pozitiv, pentru că în felul acesta veți avea tot ce vă doriți voi. Iar ca și rezultat, mi-a ieșit cartea care îmi vorbește despre preot, despre marele preot, da? Despre papă, care îmi vorbește despre un bărbat matur, poate, care este o persoană înțeleaptă, care cunoaște secretul vieții și este dispus să vă învețe multe lucruri dacă stați, dacă îl ascultați, ca să zic așa. Poate să vorbească și despre poate să fie soțul, să fie iubitul, prietenul sau chiar să ajungeți și la o situație de căsătorie cu acest bărbat, pentru că este vorba despre un bărbat care va aduce mai multă serenitate și liniște. Și relația între voi este bazată pe respect reciproc și fidelitate și prevede căsătorie acest bărbat, da? Deci sau o profundă, să zic așa, întâlnire spirituală, poate să fie și acest lucru. Din punct de vedere al serviciului, veți avea un bun moment în carieră, să vă ajungeți obiectivele într-o poziție, să fiți într-o poziție mai importantă, sau cineva care să vorbească în favoarea voastră, da? Cu finanțele este foarte posibil ca afacerile să meargă mai bine datorită intervenției unei persoane, unei expert. Da? Cu sănătatea. Este o perioadă bună, bună în care să vă simțiți bine și fizic și psihic. Totuși trebuie să aveți grijă la problemele cronice, da? Pentru că aici este posibil să existe o reîntoarcere a unor boli cronice. Și ca și sfat, această carte vine și spune să vă uitați în viitor, analizând cu atenție situația în care sunteți. Dar și să priviți cu încredere viitorul. Cam asta e și pentru cei care și-au ales varianta pietrei albe. Haideți să vedem și pentru ultima variantă. Pentru varianta pietrei roz, să vedem la ce vă puteți aștepta în acest weekend. Cum va fi acest weekend pentru voi, dacă veți avea un nou reușit, da? Voi aici parcă vă însingurați, parcă nu mai vreți nici să mai conduceți, nu mai vreți să mai mergeți niciunde, parcă renunțați să mai și plecați undeva. Să vedem ce spune cărțile în prima parte, ce este pentru, ce este împotrivă și care este răspunsul. Și vă va ieși toate două, pe două și una pe față. Deci răspunsul este, nu prea este un weekend foarte reușit. Aveți aici, ca și element favorabil, vă ieși stelele. Stelele vorbește practic despre înțelepciune, despre armonie, despre un influx astral, dar din păcate va ieși răsturnat, așadar este tamam pe dos. Practic îmi spune că nu sunteți sub o stea bună, deci nu, stelele nu vă sunt favorabile în în acest weekend. Lucrurile se schimbă, practic soarta voastră bună, practic este lovită de ghinion în acest weekend. Este o perioadă ghinionistă pentru voi, dar ajunge la final. Deci, ca să zic așa, ghinioanele voastre se vor termina. Dar, din păcate, pierdeți ocaziile, rezultatele sunt în întârziere, nu reușiți să obțineți ceea ce vă doriți voi.
E posibil ca și să vă lipsească și optimismul, vă simțiți nenorocos, vă lipsiți bătut de soartă, să zic așa. Nu prea, sunteți și poate și nerăbdători, sunteți puțin cam impulsivi, nu aveți răbdare și e foarte posibil să vă refugiați în apatie și în fantezie. Într-o fantezie foarte puțin constructivă, da? Deci, în dragoste nu prea vă înțelegeți bine cu partenerul, nu prea aveți încredere, parcă se întrerupe și dialogul, nu găsiți cale de comunicare. Dacă există noi întâlniri cu cineva nou, parcă nu ies întâlnirile așa cum trebuie, deci nu, acest weekend nu este propriu zis favorabil pentru dragoste și nici pentru muncă. Cu munca la fel, nu aveți satisfacțiile care le doriți, nu sunteți plătiți cum trebuie, nu colaborați cum trebuie, colegii sunt foarte sinceri, nu sunt sinceri și sunt și invidioși, da, deci... Cu banii la fel, afacerile, dacă faceți ceva afaceri, parcă nu aveți rezultatele pe care le așteptați, parcă cheltuiți inutil, în plus, vin cheltuieli pe neașteptate, investițiile nu dau rezultatul pe care îl așteptați voi și cu sănătatea aveți blocaj energetic, sunteți stresați, aveți dificultăți poate, mai ales pentru fapte pentru cine sunt însărcinate, pentru femeile însărcinate sau dificultate să rămâneți însărcinate. Ca și sfat este că momentul nu este practic favorabil pentru a avea niciun fel de inițiativă. Deci încercați să nu aveți inițiativă în această perioadă, acest weekend. Da? Deci încercați cumva să vă calmați, să vă liniștiți până trece acest weekend nefavorabil. Asta este împotrivă, pentru, ca să spun așa. Ghinionul vostru este ca să aveți un weekend favorabil. Vă dați seama ce contrarietate e, nu? Deci, din păcate, steaua ar fi fost, dar nu este momentul. Deci sunteți într-o perioadă de ghinion. V-a ieșit, în schimb, e vorba de un bărbat care... Acest bărbat totuși el este în favoarea voastră, pentru că ești în poziție dreaptă, este vorba de magician sau poate există o magie, cineva care lucrează cu energiile cumva, da? Pentru că aici vorbește despre faptul că este vorba despre un început bun sau cineva vrea să încearcă, poate că de aici vi se trage tot acest blocaj în ghinion, pentru că cineva încearcă să-și atrage toate energiile în favoarea sa ca să-i meargă, să iasă lucrurile așa cum dorește. Pot să spun că magicianul este o persoană care manevrează lucrurile, să zic așa, manipulează. Cu toate că, din punct de vedere al dragostei, ar fi putut fi o bună amiciție și un bun raport sentimental. Să fie o dragoste la prima vedere, da? Sau tocmai pentru acest lucru, această energie negativă care vă influențează pe voi, pentru că și soarele mi-a ieșit tot în poziția răsturnată, deci energia, adică voi ați avut stelele și soarele care ar fi trebuit să vă aducă foarte multă, foarte multă reușită, dar s-au răsturnat pentru că a venit acest bărbat care s-a pus împotrivă și era un bărbat care, cu care chiar ați fi putut avea o relație, dar se vede că probabil are pentru voi alte sentimente, alte interese, nu este partea bună acestei persoane, pentru că el dorește să câștige, dorește să folosească toate oportunitățile, toate situațiile în avantajul său, da? Deci el manipulează situațiile, energiile, chiar poate să fie ca un vrăjitor, poate chiar e vorba de un vrăjitor, nici nu știți acest lucru, da? Și răspunsul este, v-am zis, acest soare care îmi vorbește despre faptul că vă lipsește, poate... căldura sufletească, da? Deci vă lipsește căldura sufletească, înțelegerea, nu există o dragoste împărtășită, vă sunteți trădați, înșelați, sau dacă sunteți căsătoriți sau aveți o relație, sunteți într-o relație dificilă, aveți probleme cu sexul opus, poate că sexul opus a pus ochii pe voi și vă hărțuiește, poate să fie o situație de genul ăsta, de aici pleacă toate aceste probleme care le aveți. Pentru că aici mi apare ca și cum lumea încearcă cumva să vă închidă, să vă
izoleze, ca să zicem așa, da? Deci, și din punct de vedere al muncii, mi-apare aici blocaje cu munca, mi-apare faliment în proiectele voastre, nu parcă nu aveți nici inspirație artistică sau literară, spre exemplu, dacă vreți să scrieți, să pictați, să desenați, nu aveți inspirație, nu aveți idei. Aici cu banii, la fel, în acest weekend, îmi pare că nici banii nu sunt cei pe care îi așteptați voi, parcă faceți risipă de resurse, de energie, parcă vin și datorii vi se peste voi, ca să zic așa. Adică este un weekend foarte dificil. Da, deci acest weekend trebuie să încercați să fiți mai, să vă păstrați echilibru, să fiți mai, ca să reușiți cumva să manevrați această energie în favoarea voastră, da? Pentru că îmi spune, cartea îmi vorbește despre sfat, ca sfat îmi spune să aveți credință, pentru că orice furtună, că după furtună vine și soarele, da? Deci este o perioadă în care acest weekend va fi un puțin mai dificil pentru voi, dar apoi va trece, da? Deci încercați cumva să vă mențineți calmul și să, cum să spun, să evitați să aveți probleme mai mari decât sunt deja, da? Deci încercați să vă țineți la distanță, să nu răspundeți la provocări, da? Eventual, să nu vă certați, să încercați să evitați orice situație în care ați putea fi masă de manevră, spre exemplu, sau sac de box pentru alții, dar nu în sensul de fizic ca lovitură, ci în sensul ca cineva să încerce cumva, pentru că aici mi-apare o situație în care cineva încearcă cumva să vă creeze dificultăți, probleme, să vă blocheze nu munca, banii, să vă facă să aveți cheltuieli, să aveți pagube, aveți grijă să nu fiți furați, da, chiar, da, pentru că mi-apare probleme. Iar cu sănătatea la fel, să stați atenți, pentru că și cu sănătatea aici poți să aveți probleme cardiace, sau aveți grijă la accidente de genul, să nu vă arde, să nu vă opăriți. Aveți grijă cu din punct de vedere moral, da? Să încercați să nu aveți o cădere psihică, da? Să nu intrați în depresie, da?